Alături de mine am plăcerea să vi-l prezint pe jurnalistul Narcis Daju. Bine ai venit, Narcis! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație! Ne vedem, este pentru prima oară când acceptă invitația mea. Ne vedem la o zi după alegerile de ieri, care s-au finalizat cu mai multe surprize. Te așteptai la un astfel de scor? Adică PSD să pice pe locul 2, PNL pe primul loc, USR să vină în forță? Pe șichierul politic? La nivel național sunt oarecum niște rezultate firești. La Gorj sunt surprins de unele evoluții, de pildă USR Plus au un scor total nemeritat, având în vedere că nu există la noi în județ, n-au niciun fel de structuri, nu abordează subiecte de interes decât așa lapidar. Și a obținut niște voturi prin reflexia activității organizației de la nivel central. Adică dacă tot trăim într-un județ în care omul de rând este abuzat în fiecare zi și m-aș referi doar la situația de la spital și USR-ul și Plusul n-au niciun fel de mesaj pe tema asta. Da, deci, s-au oferit să comenteze. Deci nici măcar când vorbim de sănătate n-au nimic de spus, eu cred că nu meritau niciun vot din punctul meu de vedere. Deci dacă USR și Plus nu l-au niciun vot la Târgu Jiu, mai ales în condițiile în care au adus aici de 2-3 ori fostul ministru al sănătății pe Vlad Voiculescu, care e un simbol al rezistenței din România și nici măcar el n-a spus nimic despre ceea ce face PSD-ul la spitalul județean. Mai ales că a fost ministru, putea eu să cred vorbească. Că USR-ul, da, și Plusul aveau dreptul la 0 voturi în județul Gorj. Uite, și totuși s-a întâmplat nefăcuta, ca să spun așa. Este okay, cred că este pe fundul, Narcis, dacă îmi permiți, cum ai spus, că cetățeanul de rând este permanent abuzat, indiferent în ce domeniu lucrează, întâmpină mari probleme din cauza pilelor, din cauza, cum să vă spun, incorectitudinii, nu poate promova decât dacă are o cunoștință, lucrurile astea se știu. Probabil că și gorjenii s-au săturat un pic. Chiar dacă PSD, că am văzut o analiză de-a ta, PSD este pe primul loc în Gorj. Da, dar PSD-ul este în picaj, pentru că în 2016 la alegerile parlamentare au avut un scor de 54% pentru Camera Deputaților și 51% la Senat, în condițiile în care scorul național a fost 45% și vedem astăzi la Gorj la 31%. Nu mai spun de procentele de peste 80% pe care le scotea Florin Cârciumaru la alegerile pentru primăria Târgu Jiu. Eu m-am uitat cu speranță la noua echipă de conducere a PSD Gorj, dar cu fiecare zi constat că Weber și Cosmin Popescu sunt mult sub ceea ce au făcut în Gorj Cârciumaru și Călinoiu și din nou putem să ajungem la situația de la spital, putem să ajungem la situația de tot râsul de la Inspectoratul Școlar Județean, acolo unde Ișvan a fost trimis acasă înainte să expire mandatul. Florin Cârciumaru s-a bătut cu pumnul în piept spunând că știe dânsul că Ecaterina Andronescu l-a chemat și l-a trimis acasă pe motiv că are foarte multe reclamații, pentru ca la foarte scurt timp să se întoarcă pe postul de inspector general adjunct. Se spune că ascute creioane acolo, dar chiar dacă nu are nicio putere de decizie, este foarte, foarte urât ce s-a întâmplat, pentru că vorbim de învățământ, vorbim de sănătate, vorbim de domenii vitale, în care ne așteptam ca Cosmin Popescu și Mihai Weber să fie rezonabili. Și nu sunt. Sunt mai slabi, cu alte cuvinte, față de echipa trecută? Sau n-au forța să aranjeze sau nu vor să deciziile pună pe care, lucrurile într-o normalitate? Deciziile pe care le iau ei au la bază niște interese meschine, de natură personală și ne ignoră și ne sfidează pe toți, nu doar de presă vorbesc aici, ignoră toți oamenii din acest județ prin felul în care conduc județul Gorj. Nu poți să o aduci pe Viorica Dăncilă la Novaci, mobilizând dispozitiv de 200 de jandarmi. Nu se poate așa ceva. Poți să faci înainte niște evaluări, să vezi dacă poți să-ți permiți să fără aduci riscuri premierul, da, în Gorj. Pentru că fără dacă riscurile unor huiduieli care să deranjeze. Sunt costuri bugetare, pentru că costă să mobilizezi atâtea forțe, da? Și sunt costuri de imagine pentru Partidul Social Democrat și pentru județul Gorj, da? Iată, județul Gorj e un județ de sălbatici în care nu poate să ajungă premierul că e huiduit și pus pe fugă. De la Novaci
au fost nevoiți să o ascundă într-o sală la Baia de Fier, unde a fost acces reglementat pe bază de carnet de partid. Și ei ies și se laudă cu lucrurile astea, presupunând că noi toți suntem niște idioți. Cum vezi mai departe, cum va fi PSD-ul de acum înainte, Narcis? Crezi că vor pica niște capete? Bun. Nu mă refer neapărat la centru, că acolo e clar se vor avea loc niște schimbări. Deci, în trecut, dar în organizațiile locale, județene. Eu aș porni analiza de la nivel central. În trecut, PSD-iștii s-au debarasat foarte ușor de Adrian Stase, de Mircea Joană, de Victor Ponta și la fel vor face în aceste zile și cu Liviu Dragnea. Da. Trebuie pusă în balanță ce se va întâmpla cu PSD-ul, da, și să privim comparativ cu ce se va întâmpla în partea cealaltă pe dreapta. Eu cred că în următoarele luni vom asista la o alianță între PSD, Pro-România și ALDE și în paralel care vor crește. Vor crește pentru că pe dreapta urmează tot felul de disensiuni și neînțelegeri. Deja aseară Rareș Bogdan a declanșat lupta pentru adjudecarea președinției Partidul Național Liberal. Da, vorbea liberal. Ca un lider. Probabil că ai văzut și tu, l-a ironizat pe Orban, a spus că Orban e în spatele lui. Da. A vorbit până la 1 noaptea, foarte apăsat. A spus că scorul obținut de PNL la nivel național a fost asumat de el personal, că el și-a stabilit un target și el a atins acel target. Deci Rareș Bogdan a pus în paranteză toți liberalii din România și o să vedem că în următoarele zile urmează să atace frontal poziția de președinte al Partidului Național Liberal. Desigur că tabăra Orban, din care face parte și Dănuț Vâlceanu, va reacționa. Deci vom avea un război în toată regula în PNL. Pe de altă parte, în Alianța USR Plus sunt tot felul de orgolii. Cei de la Plus sunt deranjați de faptul că pe televiziuni sunt etichetați ca fiind USR. Liderul național al USR-ului este deranjat că Cioloș este mult mai vizibil. E, pe fondul acestor disensiuni și încă un lucru mă deranjează pe dreapta, faptul că au profitat de ceea ce au făcut ei românii din diaspora, pentru că acele cozi interminabile au mișcat și românii din țară către urne. Este clar asta. S-a creat din nou o emoție. Cu toate că secțiile de votare au fost mult mai multe față de anii trecuți. Cum s-a întâmplat asta, Narcis? Deci și au fost românii cozi care sunt la muncă în străinătate sunt mult mai mulți ca în 2016. Unde nu a ajuns nimeni. Ce s-a întâmplat? A fost proastă organizare? Sunt mult mai mulți români, au crescut exponențial față de 2016 și a fost acea decizie imbecilă, că ca și la Târgu Jiu, au fost doar două ștampile pe fiecare secție de vot. S-a estimat că, fiind vorba de europarlamentare, nu există un interes de vot, da? Și aici aș vrea să punctez că românii alungați de PSD în străinătate la muncă, ei pur și simplu au fost alungați de acasă. N-au stat ieri o zi întreagă la coadă ca să se răzbune pe PSD. Ei au stat la coadă din punctul meu de vedere pentru că iubesc țara și pentru că țin la rudele lor rămase acasă, care se află într-o situație imposibilă. Vorbim de un segment extrem de restrâns cu salarii faraonice. Vorbim de medici și de alte câteva categorii sociale pe care ni tot invocă Partidul Social Democrat și vorbim de o pauperizare accelerată a celorlalte categorii sociale, iar în mediul privat este un adevărat dezastru. Și în afară de faptul că mediul privat este sufocat, în fiecare zi mediul privat este sfidat de sectorul bugetar. Dragnea a calculat greșit crezând că își crează o gardă pretoriană din mărind bugetari? Salariile bugetarilor, dar rezultatul de ieri dovedește că nici măcar bugetarii n-au votat PSD-ul în întregime. Deci revenind, cred că se conturează pe stânga o alianță PSD, Pro-România, ALDE. Victor Ponta se va întoarce la frații lui din PSD cu dragă inimă imediat ce Dragnea va fi eliminat și pe partea cealaltă vom vedea în ultimele luni o lipsă de înțelepciune. Se vor certa între ei și nu vor ști să respecte sacrificiul diasporei. Și am dar văzut de astăzi dar nu numai al diasporei, dacă semne. Stai să te gândești așa, sunt mulți care au renunțat, deci au votat cum n-au votat poate niciodată. Au renunțat la, știu eu, ceea ce știau
până atunci și ceea ce făcuseră până atunci și au ales altă cale, saturați fiind de ceea ce se întâmplă în societatea românească. Nici PDL-ul, nici USR-ul, nici Plusul nu realizează astăzi că voturile pe care le-au luat, le-au luat pe o poziționare anti-PSD a românului. De acord, guvernul Cioloș n-a fost alcătuit din semi-analfabeți, așa cum este alcătuit guvernul Dăncilă. Dar și atunci, folosim cuvinte dure, dar și atunci au fost tot felul de gafe și atunci s-au ratat tot felul de oportunități. Să ne amintim că Cioloș a avut ocazia să legifereze alegerile locale din două tururi și nu a făcut-o. Și e numai una dintre șansele ratate. Sau când au schimbat într-o singură noapte legile justiției prin ordonanțe de urgență și nimeni n-a spus nimic atunci. Exact. Doamna Prună, să ne amintim că a făcut aceste schimbări fundamentale și iremediabile, după una cât se vede. Una peste alta, întreg spectru politic, din punctul meu de vedere, rămâne rupt de românul de rând, care caută suport și caută aliați și caută parteneri. Tu știi foarte bine, ca ziarist, câți oameni de rând ne caută în fiecare zi, pentru că nu au unde să bată în altă parte. Mai ales, da? Pe tine, da? Jurnalist la de instituțiile, investigație. La instituțiile de stat sunt umiliți, iar partidul opoziției efectiv nu există în gol, sunt niște ficțiuni din punctul meu de vedere. Colac peste pupă, Zăcaus Iohannis, cred că a fost sfătuit foarte prost, a ieșit aseară primul la ora 21 și și-a asumat victoria cu care nu are absolut nicio legătură. Nici nu... M-a frapat, deși n-ar trebui să mă mai frapeze nimic din ce face domnul Iohannis, dar chiar mi s-a părut și mie un pic deplasată ieșirea de aseară. Deci nu are absolut nicio legătură cu victoria Dreptei de ieri, mai ales că continuă să fie un simplu turist la Palatul Cotroceni și am un argument suprem când spun asta. Atât Iohannis cât și soția dânsului sunt cadre didactice. Și timp de 5 ani putea să schimbe cu un centimetru măcar în bine situația învățământului din România, da? Vorbim de două cadre didactice, cu putere maximă în România, da? Situația învățământului și situația cadrelor didactice. N-au făcut nimic, din contră o avem pe Ecaterina Andronescu ministru și suntem la un nivel extrem de retard când vorbim de învățământul din România, care se alintă cu performanțele unor olimpici care se pregătesc suplimentar. Deci, și pe banii părinților, acele fără performanțe ajutorul statului, nu le putem atribui școlii românești. Nu vor pleca. Din păcate. Vreau să vorbim, Nace, și despre o... Pentru mine a fost cam șocant, dacă folosesc un cuvântare. Nu mă așteptam ca ALDE să ia așa un scor mic. Adică asta chiar mi s-a părut... Cum să nu intre în Parlamentul European? Mă gândesc la Norica Nicolai, oameni extraordinari. Cândva, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat cu ALDE? Unde au greșit? A fost o campanie dusă extrem de prost la nivel central. Norica Nicolai și Renate Weber au fost pentru mine cândva niște simboluri ale rezistenței anti-PSD și anticomuniste, dar în ultimul timp s-au remarcat doar prin niște poziții anti-justiție, pe care n-am reușit să le înțeleg. Mi-amintesc de pildă declarațiile publice stupefiante ale Norica Nicolae legate de protestatarii de la 10 august. Deci, efectiv, nu venea să cred că o aud spunând acele lucruri. Apoi, spunea aseară Cosmin Gușă că Tăricianu a mers greșit pe mâna lui Dorin Marian și a lui Cătălin Harnagea, că ei au condus, oamenii lui Emil Constantinescu au condus campania ALDE. Am văzut și eu și chiar am fost șocat de afișele ALDE, au fost extrem de neconvingătoare și de urâte, afișe venite de la nivel central. N-au avut niciun fel de mesaj legat de ce vor face, ce ar putea face ca europarlamentari în continuare. Într-adevăr, a fost o emulație extraordinară la venirea lui Călin Popescu-Tăriceanu în urmă cu câteva săptămâni, da, la noi în județ, la Târgu Jiu, și eu cred în continuare că Tăriceanu până ieri, repet, era singurul om politic care putea să ia la alegerile prezidențiale voturi și de la PSD și de la PNL și de la USR și de la Plus și de la toată lumea. Ieri staul lui Tăriceanu
a apus, pentru că... Da, am văzut în priviri o... Așa... am văzut și cu cearcăne și obosit. Nu, și o dezamăgire vizibilă, se vedea că este... Sunt surprins, pentru că la experiența lui... Foarte rău. Politică, da. Trebuia să anticipeze această situație, mai ales că pe scena politică au apărut PSD, au apărut Pro-România, da? A apărut Plus, a apărut USR, formațiuni politice care au fărâmițat votul și au luat toate din procentul ALDE. La Gorj. La Gorj avem un rezultat care poziționează ALDE Gorj pe poziția a doua la nivel național după Giurgiu. Legat de noua echipă de conducere, pe mine mă frapează la Ion Iordache mai multe aspecte. El putea, am mai spus lucrurile astea, o să le reiau pe scurt, putea să-și cumpere un post de deputat și să nu-l doară capul, a ales să reconstruiască o organizație politică fără să aibă experiența necesară. Ca un politic, se pare că nu are, dar nicio experiență. Deci s-a mers pe un model de organizare care nu a funcționat până la capăt pentru că nu a fost însoțit și de un mesaj coerent și eficace cu care să se ajungă la oameni. ALDE Gorj a avut o poziție corectă față de structura de conducere de la Complexul Energetic Oltenia, dar a fost lăsată în offside echipa ALDE Gorj de Tăriceanu și de ministrul... Ai o explicație pentru asta? ...energiei. De ce au fost lăsați baltă în lupta asta a lor? Sunt două explicații. Fie Chițoiu și Tăriceanu au interese financiare la CEO. Și explicația asta nu stă în picioare până la capăt, pentru că mi-amintesc că în conferința de presă de la Târgu Jiu, Tăriceanu a atacat frontal echipa lui Boza, fără menajamente. Sau doi, este o înțelegere ca, și știu că există această înțelegere, ca CEO să fie la Gorj sub pulpana Partidului Social Democrat. Eu însumi am văzut și continui să văd de nenumărate ori prin parcări lideri ai PSD Gorj cu multimilionari în euro care câștigă toate licitațiile de la CEO. Numai departe de săptămâna trecută au făcut iar selfie-uri Weber cu Cârciumaru și ceilalți cu liderii sindicali. Deci, din punct de vedere imagologic, CEO, Boza și ceilalți sunt girați politici de PSD, dar au avut inteligența să arunce nenorocirile de acolo în spinarea ALDE Gorj. Mai mult decât să... Ce a făcut Filip de la Rovinar? Filip a anunțat acum două săptămâni că demisionează din ALDE. Dacă continuă să-și bată joc în chestiunea privind acel depozit de cărbune. Rovinar, da. Mai mult decât să spui ce a spus Iordache în vara anului trecut, că sunt pierderi financiare imense ascunse de Boza, da, și să ceri Bucureștiului să ia măsuri, nu prea poți să faci. A fost mai și ales corpul de control al premierului. Trebuie să respecti o anumită disciplină de partid. Adică, la un moment dat, ești chemat și liniștit. Se spune, ori te calmezi, ori pleci. Deci, ALDE a avut candidați cu declarații nefericite la centru, o campanie la centru condusă extrem de prost. L-ați văzut și ieri pe Meleșcanu, care este asumat de ALDE, spunând că ambasadorii sunt vinovați pentru haosul din diaspora și toate aceste lucruri au făcut ca ALDE să nu ajungă în Parlamentul European, dar eu cred că există potențial de reconstrucție și la ALDE. Apropo de Complexul Energetic Oltenia și ce s-a întâmplat acolo și cum a cerut conducerea ALDE Gorj de foarte multe ori demisia actualei echipe manageriale, astăzi este o ședință AGA la Complexul Energetic Oltenia, se tot anunța că directoratul va fi demis, bine, începând cu Consiliul de Supraveghere. Cum crezi că vor evolua lucrurile, având în vedere noua față a politicii din România astăzi? Da, eu cred că cu două luni în urmă Consiliul de Supraveghere a luat decizia să nu se mai comunice cu presa absolut deloc. Nu tot Consiliul, să spunem, mă rog, sub semnătura lui Bobâlcă, președintele de CS, care la rugămintea domnului Boza, am înțeles, ar fi făcut exact. Astfel de... Boza nu știe ce să mai mintă și cum să prostie. Mai dea și atunci a avut nevoie de acest ordin inter prin care i s-a interzis să mai comunice cu presa. Acum, dacă Boza este suficient de nebun, își va dori să rămână, dacă are un dram de realism,
își va dori să fugă. De aici, repet, ce am mai spus de foarte multe ori, așa cum au fugit Edi Ordănescu și Narcis Răducan de la Panduri. Și iată că acum ne salvarăm sportiv, da, de la retrogradare și din cauza tâmpenilor făcute de cei doi, ne ducem în divizia C. Deci Boza este în cea mai fericită situație posibilă pentru că își face valiza, se urcă în limuzina lui și pleacă la el acasă. Și mai mult ca sigur, are susținere politică să își facă rost de un alt post cald. Dacă... Va părăsi barca PSD-ului? Este... Având în vedere că e o oarecare înfrângere la PSD? De Weber nu leagă PSD-ul, leagă banii. Da? Și oameni în foame de bani ca Weber, Boza și executați ca Boza se vor găsi peste tot. O să-l vedem reciclat într-un alt post de conducere pe dacă are înțelepciunea să fugă de aici. Și dacă nu? Dacă nu va rămâne până când... Își va termina mandatul? Până când se va vinde ultima bucată din CEO, pentru că e clar că ăsta este traseul, da? CEO în momentul de față nu mai poate fi salvată și urmează insolvența, falimentul și vânzarea la bucată. O să vină pe aici, pe la televiziune și o să ceară să fie adulați pentru că au reușit să scoată niște bani vânzând la preț de fier vechi termocentralele. Este limpede, deci anul viitor cine ne va mai împrumuta o sumă fabuloasă să cumpărăm acele certificate? Da. În ipoteza că Boza fuge azi, e de urmărit ce se va întâmpla cu liderii sindicali, care fără Boza nu există lumină, nu există soare, e doar durere și suspin. Rămâne în sarcina salariaților, angajaților să-și schimbe liderii de sindicat, să facă ceva. Este foarte greu, pentru că să ne uităm ce se întâmplă cu liderul de la Motru, care e tot timpul desfințat prin tot felul de ziare, nu cred că e cea mai fericită alternativă. Nu-l cunosc personal, nu l-am monitorizat, dar imediat ce apare o alternativă sindicală, ceilalți majoritari au grijă să o năbușe în fașă. Problema este că, având în vedere traiectoria pe care a fost înscris complexul energetic Oltenia de către politicienii care au tot sub de acolo, soluția pentru Goș rămâne în domeniul turistic, ori turism fără infrastructură nu se poate. Mi se pare incredibil ce a făcut Weber săptămâna trecută să o ții pe Dăncilă, pe premierul în funcție, două zile pe aici și tu să spui că ai 174 de șantiere deschise în Gorj, da? În sărăcia asta, Luci, chiar așa a spus, peste 174 de șantiere, e ca și cum îi spune premierului că nu-ți mai trebuie nimic. Și noi nu avem niciun drum, noi n-avem o parcare la Târgu Jiu, nu avem nici măcar un pasaj pietonal aici la giratoriu la Tudor. Dar avem un lider, pe Mihai Weber, super mulțumit, în capul căruia sunt 174 de șantiere deschise. Ce situație mai bună era decât cu o echipă nouă de conducere la PSD Gorj, care putea să spună ăia au fost niște nenorociți, că Ciumaru și că nu i-a interesat doar pentru ei, e un dezastru aici, n-avem de niciunul, că n-avem ce o e la vale, ajutați-ne, doamna ceva, premier, da. Că nu știm ce să mai spunem oamenilor. Ori Weber vine și spune totul e ok, că are 174 de șantiere, când noi mai avem doar 2-3 firme de construcție amărâte. 174 de șantiere înseamnă cel puțin 100 de firme. Normal, da. Unde sunt cele 100 de firme de construcție? Cum ai spus mai devreme, în capul lui. Despre asta e vorba, în situația asta suntem și revin la iluștrii opozanți. Revin la Dănuț Vânceanu, la Radu Miruță, care nu spun niciodată în viața lor ceea ce v-am spus eu astăzi aici. Și întrebarea este de ce? Pentru că au aceleași interese, sunt din același aluat și nu vor să schimbe ceva în județul Gorj. Narcis, crezi că doamna Dăncilă, doamna premier Viorica Dăncilă va demisiona? Și în cazul în care va demisiona, ce se va întâmpla până la urmă și cu județul Gorj? Că avem centura care nu se mai finalizează, avem drumul expres, avem atâtea investiții. Consultanții Partidului Social Democrat construiesc
următorul mesaj, următoarea strategie. Singurul vinovat pentru rezultatul de ieri este Liviu Dragnea și PSD-ul și țara vor funcționa impecabil fără Liviu Dragnea. Există sute de directori în funcții, există sute de secretari de stat, zeci de miniștri cu amantele din dotare pe la cabinetele lor, da? Și asta putem să spunem și despre secretarașii ăștia de stat de pe la Gorj, care știm pe cine au recoltat de pe aici. Da, și în companiile de stat e aceeași situație. Și toți acești râși exercită o presiune fantastică asupra doamnei Dăncilă să nu demisioneze pentru a-și conserva privilegiile. Și din câte am văzut, a început să-i și placă. Eu am ascultat foarte atent discursul Ioricăi Dăncilă din cort de la Casa Danielescu. A vorbit 20 de minute fără greșeală. Deci s-a, și o spun asta cu bună credință, că eu când ies să fac proape cineva, îl fac. Da. Am încercat să văd, bă, cum vorbește Ioricăi Dăncilă la atâtea luni de la instalarea în funcție. S-a format după post. Da? A început să-i placă. Asta nu înseamnă că este ceea ce trebuie în funcția de primar. Concluzia mea e că nu va renunța din toate aceste considerente. Dar îți dai seama că dacă nu va renunța, atunci va fi un război continuu, interminabil între Viorica Dăncilă, PNL și USR, până la alegerile prezidențiale, apoi până la alegerile locale, o să fie un întreg măcel în România. Nu știu cine va mai putea munci, cine va mai... Da, cred că, repet, pe dreapta se vor certa mai mult între ei, în timp ce PSD, Pro-România și ALDE se vor coaliza și se vor repara și chiar vor încerca să-i păcălească pe cei de pe dreapta să preia guvernarea spre sfârșitul anului, să facă rost de bani, de pensii, de salarii, în așa fel încât anul viitor la locale și parlamentare să pozeze PSD-iștii curași și uscați și fără nicio legătură cu ce s-a întâmplat în acești ani. Referitor la PNL, spuneai că o să se certe între ei la centru. Dar la nivel local, cum vezi tu organizația de la Gorj cu domnul Dan Vâlceanu, cu domnul Marcelo Romanescu, care nu se iubesc foarte tare, dar care s-au tolerat, cum să spun, sau poate chiar s-au înțeles uneori, cum vezi, vor fi ceva schimbări și în organizația de la Gorj? Bun. La PNL? Lucrurile sunt complicate și simple în același timp. Reiau ceea ce se întâmplă la acest județ. Oamenii de rând sunt abuzați în fiecare zi. Deci există spațiu pentru PNL, pentru USR și pentru Plus să se dezvolte, da? Să-și atragă oamenii de rând de partea lor, să-i încurajeze, să le spună că nu sunt singuri, să-i asiste în instanță, da? Vreau să văd și eu un partid de opoziție care asistă un om de rând abuzat de statul de drept, să-i asiste în instanță, să le dea un avocat. Nimic din aceste lucruri nu se întâmplă. Dacă ne uităm pe contul de Facebook al Partidului Național Liberal Gorj, 80% din poze sunt cu Vâlceanu singur. Deci n-am pomenit așa ceva, un cult al personalității care este și cerut de Vâlceanu și e și întreținut de agaricii din jurul lui, care n-au nicio treabă cu crearea de imagine. Acum, tendința e ca Rareș Bogdan să preia partidul și dacă Rareș Bogdan va preia partidul, donațiile făcute de Vâlceanu către Ludovic Orban și alți lideri de la nivel central vor fi se prescriu. Deci Vâlceanu va valora în PNL exact cum valorează el fără banii lui. Apropo, anul trecut a luat peste 30 de miliarde de lei vechi de la CEO prin firma mamei, SCTREFO, SRL. Da, avem și domnul Iordache, a luat foarte mulți bani, avem și datele acelea, n-are rost să le mai spunem. Bun. Acum vom vedea. Dacă Rareș Bogdan prima partidul a doua zi, Romanescu va fi președinte la PNL Gorj și nu va mai fi singur în partid, pentru că în momentul de față Romanescu, care avea un singur aliat pe Mihai Paraschiv, e cam singur. Deci nu trebuie să ne mire scorul de 22%. Da, un procent mai mic decât ce a scos PSD-ul în Târgu Jiu, în condițiile în care PSD-ul are așa, doi viceprimari, majoritate în Consiliul Local, prefect, președinte de Consiliul Județean, vicepreședinți de Consiliul Județean, 6 parlamentari din 7.
Deci scorul scos de Romanescu în condiții în care e singur, da? Că bănuiesc că dacă ieșim pe stradă acum și întrebăm 20 de oameni, 20 de trecători, ține și nouă un nume din echipa de liberal al Romanescu. O să ne spună de Paraschiv, care nu mai e în PNL, că l-a dat Vâlceanu afară. Da. Despre USR. Ai spus mai devreme că n-au avut, deci n-au avut teme, n-au avut cu ce să vină, știu eu, să facă o campanie electorală solidă, bazată pe realități. Cum vezi evoluția USR-ului în județ? Că la nivel central au ieșit lucrurile cum au ieșit, sunt comunicatori destul de agresiv, să zic, destul de vocali. Aici știm că este domnul Radu Miruță, în emisiunile la care a participat, l-am invitat de câteva ori la Gorjul în direct, a vorbit despre Rânca, a vorbit despre faptul că în instituțiile publice, deci despre ce vorbeam și noi mai devreme, nu se poate angaja nimeni fără să aibă un spate, fie politic, fie să aibă bani sau, mă rog, să fie astea băgat într-un grup. Sunt poziții de ziarist sau de băgător da, de seamă? Da, e de ajuns asta sau ce ar trebui să facă acum Radu Miruță, având în vedere că face parte dintr-un partid care, uite, a câștigat ceva alegeri? În primul rând, Cioloș a fost și el ales. În primul rând trebuie să mai cheme cel puțin o altă persoană în USR ca să nu mai fie singur, da? Chiar dacă există riscul ca fiind doi să nu mai fie el pe locul 1 la deputați. Atâta da? Este noi. Este un mare risc fiind doi și fiind un singur loc la deputați, există riscul ca cel de-al doilea să ia locul și de asta este și singur din 2016 până acum. Și de-al doilea rând trebuie să se racordeze la ceea ce se întâmplă în județul ăsta, da? Și să se întrebe, bă, câți oameni de rând au căutat pe mine azi? Niciun, mă. Înseamnă că trăiesc într-un oraș județ de oameni fericiți. Fericit, ce da. Bine, am avut noroc în viață, da? Și nu o să am de lucru nici ca deputat, pentru că o să ajung deputat fiind singur în USR Gorj. Din păcate, nici dinspre Plus nu vine niciun fel de presiune, pentru că dacă la Plus ar coagula, da, eu acolo la niște manicuriste, în Gorj, sunt niște manicuriste care să visează una prefect, una deputat cu castron în cap, așa cum am mai avut o deputată cu castron în cap de la PNL și acum e ascunsă pe la Metzermin. E un dezastru, ce să spun. Eu am fost la prima întâlnire a susținătorilor Plus cu intenția de a evalua dacă se intră sau nu în Plus. Și a fost foarte frumos, în sensul că a venit fostul ministru de finanțe, Anca Dragu Paliu, cu un băiat de la Petroșan care conducea structura de acolo și ne-a spus ce acțiuni fantastice are el în Petroșan. El a dat de exemplu. Și ne-a spus așa, am făcut un curs de scriere creativă. În alt weekend ne-am strâns și am adunat hârtii și chiștoace de pe jos, în Petroșani. Și m-am ridicat și le-am spus, oameni buni, la Hunedoara probabil sunteți un județ de oameni fericiți. Noi suntem în altă situație. La noi tot rahatul din Târgu Jiu se adună într-o curte care a costat 12 milioane de euro și de acolo se varsă în Jiu. În situația asta suntem noi. Informați-vă înainte să veniți la Târgu Jiu. Deci nu poți. Și bineînțeles că niște manicuriste și-au arugat faptul că reprezintă Plus și de asta nu mai vine nimeni lângă ele. Da? Exact cazul de la USR. Știi că până acum și tu ai scris de foarte multe ori că PSD-ul n-avea opoziție în județ. Acum cum vezi lucrurile? Păi am mai răspuns de multe ori la întrebarea asta. Opoziția sunt oamenii de rând care încep să înțeleagă că nu e normal ce se întâmplă, da? Opoziția sunt câțiva ziariști independenți și opoziția sunt modelele din alte județe pe care încercăm să le urmăm. Din păcate, opoziția nu e opoziția, care e plătită să fie opoziția, pentru că am văzut ce sume fabuloase sunt alocate partidelor. PNL-ul, de exemplu, are două sedii ultracentrale, nu înțeleg pentru ce, da? Comisia de Sănătate din Consiliul Județean e condusă de liberalul Iacobescu, da? Mâna dreaptă al Dănuț Vâlceanu. Și nu există, deși eu, dacă aș fi președinte la Comisia de Sănătate, în Spitalul Județean de Urgență ar fi unitate militară, n-ar fi spital, că așa ar fi fire să fie.
cam așa stă treaba cu opoziția. La Motru văd că Jianu își face bagajele și cred că e foarte bine că se întâmplă așa, pentru că ne-a promis în campanie că va face acolo împreună cu Dănuț Vâlceanu un parc industrial și până acum nici n-au identificat terenul. Bobaru a plecat la PSD, primarul de la Bălești a plecat la PSD, primarul de la Turcinești a plecat la PSD. Tendința e să plecăm toți la PSD, dar ar fi un dezastru, așa cum spunea domnul Weber în discursul ținut în fața doamnei premier. Deci nici nu știu ce să te mai... Spune-mi și mie, cum vei vedea, cum vezi tu politica la nivel local acum? Ce crezi că se va întâmpla? Va fi ceva concret? Se va întâmpla ceva din punct de vedere nevăzut până acum? Natural, că am mai spus și treaba asta. Pe o insulă, dacă rămân doi gândaci de același sex, se întâmplă o minune dumnezeiască și unul dintre gândaci schimbă sex. Nu știu cum. Deci asta am văzut-o prin documentare și e chiar reală treaba. Așa. E, noi neavând opoziția, ar trebui fie să apară ori unul dintre blatiștii ăștia să schimbe sexul și să zică, băi, gata. Gata, nu mai merge. Au aflat ăștia, a zis da, au zis ăia că nu, că am luat bani de la ăia, nu, gata, de aia să facem opoziție, hai să vedem care rămâne, să facem opoziție. Deci asta ar fi normal, să avem și pe noi, și noi pe cineva care face totuși opoziție. Nu s-a făcut în județul ăsta de când scriu eu la ziare. Iată-l pe Romanescu, că a spus săptămâna trecută de față cu Orban și cu Traleș Bogdan, adevărul. Ce a zis? Că am fost blatiștii de serviciu ai PSD-ului și a dat și argumente și exemple și totuși nu s-a întâmplat nimic. Sperăm că se va întâmpla. Spune-mi, în perioada următoare. Pe cine vezi la prezidențiale, la alegerile prezidențiale, candidând? Domnul Tăriceanu, doamna Firea, domnul Iohannis? E vorba de orgolie aici. Firea a refuzat aseară, da, pentru că știa poate că are un răzgândi rezultat foarte slab în București, da? Și așteaptă să fie implorată. Dar e vorba de orgolii, oricine își dorește o astfel de șansă, chiar dacă din star nu pleacă cu prima șansă. O să vedem și pe dreapta, chiar și pe Raleș Bogdan suspectez că la un moment dat și-ar dori să-l concureze pe Iohannis, iar aceste orgolii vor duce la fărâmițarea votului. Acum, lucrurile sunt extrem de simple. Dacă astăzi ar face o alianță între PNL, USR și Plus, ar trece de 50% și în afară de alea 50% luate ieri, ar mai veni și alți români lângă ei, care ieri nu i-au votat. Și zice, bă, gata, hai, ce atâta scandal? Hai să facem ceva. Venim lângă voi. Cu ce vă putem ajuta? Păi tu ce profesie ai? Păi eu sunt inginer, lucrez la aparele. Ia, spune-ne și nouă ce e pe acolo. Da? De ce e canalizarea fundată? De ce e apă pe străzi? Te poți ocupa, domnul inginer, de mâine de problema asta și să faci un grup în jurul? Da. Așa, atât ar fi de simple lucrurile. Dar nu, ei vor vrea fiecare cât un post de șef în condiții în care e un singur post de președinte. Și așa a fost tot timpul în istorie. Sunt foarte puține națiunile ai căror conducători au dovedit înțelepciune. Laura Codruța Kövesi, o vezi candidând? Bun, pe subiectul ăsta mi se pare foarte straniu. Știi că Plus își dorea, Plus sau USR, nu mai rețin exact, ar fi vrut să o aibă candidat. Părerea mea este că e mult umflată și că n-ar avea absolut nicio șansă și o să spun și ție ce spun amicilor care mă întreabă același lucru. Câți ar vota-o pe Kövesi în Târgu Jiu când Kövesi a acordat protecție și lui Căciumaru și lui Călinoiu și tuturor celorlalți și din cauza lui Kövesi suntem unde suntem. Kövesi a făcut ca în Gorj justiția să fie pesedizată și să nu avem efectiv cui să ne adresăm și de unde să cerem dreptate. Un exemplu, da? Cel mai vechi dosar de la parchetele din Gorj datează din 2013 și privește spălarea cu jet de apă sub presiune
a Porții Sărutului. Au dat clasare în 2017, am contestat eu personal, s-a întors și în 2019 au dat a doua clasare și s-a întors din nou. Deci nici măcar în astfel de chestiuni extrem de sensibile, ei nu sunt în stare să înfăptuiască justiția. Este strigător la cer ce se întâmplă. Și de-aia nu cred că Chioveșii ar putea să ia voturi din astfel de zone în care politicul e mână în mână cu magistrații și cu procurorii. Crezi că numai în unele zone nu, sunt este foarte, așa? Sunt foarte multe astfel de zone și despre lucrul acesta nu se vorbește pe televiziunile centrale. Adică Chioveșii e zeița dreptății, care la un moment dat n-a mai fost lăsată de răufăcători să înfăptească dreptatea, când în realitate Chioveșii a acționat extrem de discreționar doar în câteva zone unde a fost interes politic să acționeze. Deci Ponta a fost trimis în judecată când? Pentru fapte din 2007-2008. A fost trimis în judecată în 2015. A fost înlăturat. După ce a pierdut alegerile prezidențiale. Este extrem de simplu. Ce se întâmplă acum cu Dragnea, cum ți se pare? Este o similitudine? Este o asemănare cumva? Cum vezi? Dragnea sper să fie condamnat pentru o chestie de nimic, așa a fost cum a fost condamnat răposatul Mischie pentru o altă chestie de nimic, vorbind de acea armă adusă din străinătate. Sunt foarte multe întâmplări de genul ăsta. Din păcate, procurorii nu sunt în stare să documenteze fapte infracționale grave și evidente, prejudicii și reale, de milioane sigur, de euro și totuși ajung să se cramponeze de astfel de nimicuri. De exemplu, văcarul Alin povestea cu un an în urmă că cei care vor să se înscrie în Pro-România se adresează consilierilor lui care sunt angajate pe cabinetul de deputat. Este fix situația lui Dragnea, da? Lucrau la PSD niște fete angajate la Direcția de Protecție a Copilului, exact cum văcarul se autodenunță spunând că consilierele lui lucrează la Pro-România. Deci nu e absolut nicio diferență din punctul meu de vedere. Dar da, Dragnea trebuie să plece acasă sau, în cel mai fericit caz, la pușcărie și odată ajuns la pușcărie să denunțe și alți lideri PSD. Pentru că sunt foarte mulți. Și nu numai, cred că putem extinde aria. Foarte multe fapte de vitejie. Cum vezi, domnul Ponta, ce zici? Va candida tot din județ, de la noi? O să mai fie, știu eu... Având în vedere scorul peste așteptări scos de Pro-România în cor, și e posibil să candideze și îl ajută foarte mult și PSD-ul. De ce? Pentru că ultimii bani veniți pentru investiții serioase în Gorj, da, vorbind de banii pentru centură și banii pentru stadion, au fost dați cu 5 ani în urmă de Victor Ponta. De atunci n-au mai venit bani timp de 5 ani pentru niciun fel de investiție de amploare și mai mult decât atât PSD-iștii n-au fost în stare să le termine nici pe astea. Au recepționat sala sporturilor în care plouă în continuare, dar pe varianta de ocolire nu avem un constructor care măcar să mimeze că lucrează așa cum mimau săptămâna trecută pe așa zisul drum expres Pitești-Craiova, iar la stadion încă se lucrează. Și acolo sunt o felul de probleme, o să le aflăm în perioada următoare, la fiecare ploaie se umple parcarea subterană, pică tencuiala și așa mai departe. Te-ai așteptat la o astfel de prezență la vot pentru alegerile europarlamentare? Totuși aproape 50% speram din să iasă electori. Multă lume, da. Dar nici n-am îndrăznit să visez că vor fi atât de mulți alegători prezenți la urne. Prezența la vot e direct proporțională cu sfidarea de care avem parte din partea guvernului, de prostiile pe care reușesc să le facă non-stop. Mi-amintesc și de reportajele făcute de site-ul Recorder cu tăncilă dusă la slujbe bisericești, la praznicuri. Deci sunt lucruri care nu se fac. Indiferent ce... Nu există justificare pentru
pentru ceea ce a făcut Partidul Social Democrat în ultimul timp. Eu o să monitorizez foarte atent, am toate emisiunile PSD-ului din campania electorală, de exemplu, Maioreanu, chiar la voi, cred, miercuri, spunea că numai departe de săptămâna asta, Dăncilă va rezolva toate problemele de la CEO. Bineînțeles, cu ajutorul lui. Deci, așa a spus la Manuela Misăilescu în emisiune. Și aștept, e luni, până bine, vreau să văd pe Dăncilă rezolvând problemele de la CEO. Da, e foarte interesant, pentru că doamna Dăncilă și-a trimis corpul de control aici, dar nimeni nu mai știe ce s-a întâmplat, adică vreun raport. Da, în condițiile în care mai avem încă două controle făcute de corpul de control al Ministrului Energiei, cu prejudicii de 10 de milioane de euro, dar fără măsuri. Avem și la spital un raport al corpului de control care e ținut secret și ați văzut că doamnei Sorina Pinta i s-a interzis să vină să prezinte acel raport. Noi, luna trecută, am fost anunțat că a doua zi va fi conferința de presă și vom primi raportul. Și s-a întâmplat să nu mai fie. S-a întâmplat să nu mai fie, să aibă o problemă personală, citez doamna Sorina Pinta, și să nu mai ajungă la Târgu Jiu. Apoi, domnul Weber a direcționat-o către Spitalul Bumbejiu și n-a mai ajuns nici acolo. Și e bine că sunt multe lucruri, nu s-a dus după fentă. Sunt multe lucruri neterminate în județul ăsta. Dar, în schimb, Sorina Pinta a spus că e foarte supărată că lucrurile nu s-au îndreptat la spitalul din Târgu Jiu și că continuă să curgă reclamații, inclusiv din partea unor medici. N-ar trebui să fie schimbată conducerea asta într-un fel sau altul? Deci, uite, s-a întâmplat cu alegerile. Acum nu le schimbă cumva, știu eu, gândirea domnului Weber. Mi se pare foarte... Adică n-ar trebui să ia totuși măsuri? Mi se pare măsuri? Incredibil că noi doi vorbim despre asta. În condițiile în care pe televiziunile naționale au ajuns în februarie imagini cu o pacientă de la psihiatrie care spunea, aoleu, da, mor, dați-mi o pastilă, că mor. Iar fiica vitregă a domnului Capotă îi spunea, dă-te la o parte din fața telefonului. Și totuși domnul Capotă a rămas în funcție, fiica, da, dânsului lucrează în continuare în spital, iar domnul Weber și domnul Cosmin Popescu îl flanchează pe Capotă și nu-l lasă. Eu nu știu, eu cred că alegerile astea și ce s-a întâmplat ar trebui să le dea de gândit. Nici gând. Și apropo de ce spune... Pe site-ul TV Sud e declarația lui Weber, care e foarte mulțumit și fericit de rezultatul de ieri. Deci ei trăiesc într-o altă lume. A ajuns la urechile mele și faptul că s-ar fi trucat un concurs tot la spital, ar fi vorba, un om a vrut să muncească la, în cadrul spitalului, la spațiile verzi. Până și acel concurs a fost... Capul e pus acolo ca să scoată bani din orice. Banii sunt împărțiți și de asta rămâne acolo. Să știi că nu oricine e dispus să-și riște libertatea ca să facă bani pentru partid. Capul este dispus. Are protecția unităților de parchet din Târgu Jiu. Când spun asta, am și probe. Vorbeam de cum te duci la pușcărie pe lucruri simple, da? Deci Capotă, anul trecut, din câte ți-amintești și tu, a declarat în fals că nu e urmărit penal când și-a depus primul dosar de candidatură la primul concurs de manager. Am ieșit eu cu proba, IPJ a anunțat ca de obicei că a generat un dosar penal despre care nu se mai știe nimic. Probele sunt evidente. Fals în înscrisuri, da? Nu se mai știe nimic nici de acel dosar. Deci el, având protecție, merge înainte și face bani trucând concursuri și vânzând posturi. Și de asta e ținut, deci, acolo. Deci, Narcis, cu astfel de exemple, sunt multe pe care le-ai dat, putem înțelege, ar putea fi o explicație pentru care PSD a ajuns pe locul 2, iar PNL înaintea și lui. Și noi ajungem să facem naveta fie la Spitalul din Petroșani, fie la Craiova, fie la Rovinar uneori, fie sunt mămiși care aleg să nască în continuare la Bumbeșiu, și Weber e mulțumit, după cum ne-a spus și azi. Mulțumit de rezultatul scos de Partidul Social Democrat în Gorj. Crezi că, deci, uite, vorbind despre toate lucrurile astea și modul în care ai explicat cum gândesc liderii PSD, fiind de aici, ai vorbit de liderii de aici, nu ne rămâne decât să gândim că PSD-ul nu se va schimba, va continua probabil declinul, pentru că lumea cred că s-a dezmeticit până la urmă.
cu o astfel de mentalitate și cu astfel de obiceiuri care nu se mai termină la PSD, crezi că într-adevăr va ajunge, cum spunea cineva, pe televiziunile naționale ca un ca PNCCD? Există riscul ăsta? Nu. Ne luăm măsuri, uite că sunt exemple concrete, lumea e nemulțumită și nu vor să audă, nu vor să au totuși, vadă. Au totuși un electorat captiv, spre deosebire de PNCCD, au foarte mulți bani, au controlează televiziuni, controlează ziare, ai văzut că vin cu super oferte, 500 de lei pe lună pentru un contract de promovare. Da, n-am știut. A fost un contract, atât s-a oferit în campania electorală, atât a oferit Mihai Weber celor de la Acces TV. Nu e bine să vorbim. Sunt colegii noștri, mă rog. Probe, chiar ei au denunțat treaba asta. Se încheie astfel de contracte, au pus de curând un vicepreședinte PSD Gorj, administrator și director la un cotidian din Gorj, deci mai mult decât atât să desfințezi credibilitatea unui cotidian extrem de vechi la care eu însă m-am scris cândva, nu cred că poți să faci. Bun, Narcis, să-ți mulțumesc mult pentru prezență. Te aștept și cu ocazie viitoare. Așteptăm de asemenea să vedem ce anchete mai faci, ce investigații te vor mai pune pe drumuri și în lumina reflectoarelor, să ne ții la curent cu tot ce se întâmplă. Mulțumesc încă o dată. Vă urez succes și vouă și toate cele bune. Mulțumesc mult ascultătorilor și telespectatorilor. O zi frumoasă în continuare. La revedere!